This is yours. Thank you. Domnule prim-ministru al Regatului Belgiei, domnule prim-ministru al României, domnule general șef al statului major al apărării, dragi militari, excelențe, doamnelor și domnilor, dear Prime Minister De Croo, dear Prime Minister RTUK, General Chief of the Defense Staff, dear allies and Romanian soldiers, excellencies, ladies and gentlemen, mulțumesc tuturor aliaților noștri pentru prezența în România alături de noi. Bine ați venit în țara noastră. Thank you to all our allies for being in Romania with us. Welcome to our country. Prin eforturi comune, contribuim la securitatea spațiului aliat, asigurăm pacea și liniștea cetățenilor noștri. Faptul că ne aflăm împreună în această bază militară reprezintă o dovadă în plus a unității, coeziunii și solidarității care există la nivelul NATO. Through joint efforts, we contribute to the security of the Euro-Atlantic area. We ensure the peace and stability for our citizens. The fact that we are together in this military base is further proof of the unity, cohesion, and solidarity that exists in our alliance. Salut prezența astăzi aici a domnului prim-ministru De Croo, cu care ieri am avut consultări politice foarte bune. I welcome the presence of Prime Minister De Croo here today, with whom I had very good political consultations yesterday and this morning. Încă din anul 2014, ca urmare a anexării ilegale a peninsulei Crimea de către Federația Rusă, NATO a început un proces complex de adaptare. Am fost conștienți că ne confruntăm cu un mediu de securitate marcat de noi riscuri și amenințări și de conduita tot mai agresivă a Federației Ruse în plan regional. Astfel, a apărut postura de descurajare și apărare a NATO pe flancul estic. As early as 2014, following the illegal annexation of the Crimean Peninsula by the Russian Federation, NATO began a complex process of adaptation. We were aware that we were facing a security environment marked by new risks and threats and by the increasingly aggressive behavior of the Russian Federation in the region. As a consequence, we developed the strengthened deterrence and defense posture of the alliance on the eastern flank. Agresiunea brutală declanșată de Federația Rusă împotriva Ucrainei a afectat însă fundamental securitatea regională, europeană, euroatlantică și are proiecții negative la nivel global, pe mai multe paliere chiar. However, Russia's brutal aggression against Ukraine has fundamentally changed regional, European, and the Euro-Atlantic security and has global negative impact on several layers. De aceea, pentru sprijinirea Ucrainei, greu încercată de această agresiune, NATO și Uniunea Europeană au luat măsuri concrete și consistente. România a acționat la rândul său rapid și eficient, atât la nivel guvernamental, cât și la nivelul societății civile. Therefore, to support Ukraine, which has been hit hard by this aggression, NATO and the European Union have taken concrete and substantial actions. Romania also acted quickly and efficiently, both at the governmental level and at the level of the civil society. Am trimis ajutoare umanitare Ucrainei și am primit pe teritoriul nostru toți refugiații care s-au îndreptat către noi, oferindu-le sprijin, cazare și asistență medicală. În plus, am pus în funcțiune pe teritoriul țării noastre un hub logistic care asigură colectarea și transportul donațiilor umanitare internaționale către Ucraina.
We sent humanitarian aid to Ukraine and received on our territory all the refugees who came to us, offering them support, accommodation, and medical assistance. In addition, we have set up a logistics hub in our country to collect and transport international humanitarian donations to Ukraine. Dincolo de aspectele umanitare, este evident că mediul de securitate internațional a suferit modificări radicale. În consecință, a trebuit să luăm măsuri corespunzătoare de răspuns, strict defensive, menite însă să nu ducă la escaladare. Astfel, NATO a sporit măsurile de pregătire a forțelor militare aliate și de consolidare a posturii aliate pe flancul estic. Beyond humanitarian aspects, it is clear that the international security environment has undergone radical changes. Consequently, we had to take appropriate response measures, strictly defensive and not to escalate. Thus, NATO has stepped up measures to prepare the allied military forces and strengthen NATO's posture on the eastern flank. Dragi militari, români și cei din alte state membre NATO, vă aflați aici, umăr lângă umăr, și sunteți astăzi expresia concretă a hotărârii noastre de a întări în continuare descurajarea și apărarea aliată în regiunea Mării Negre. Mulțumesc, domnule prim-ministru De Croo, pentru contribuția militarilor belgieni aflați pe teritoriul României. Dear soldiers, Romanian and those from other NATO member states, you are standing here shoulder to shoulder, and today you are the concrete expression of our determination to further strengthen NATO's deterrence and defense posture in the Black Sea region. Thank you, Prime Minister De Croo, for the contribution of the Belgian troops in Romania. Vom continua eforturile noastre pentru a asigura răspunsul prompt, hotărât și robust al Alianței Nord-Atlantice la orice provocare sau amenințare posibilă. După cum am decis la recentul summit de la Bruxelles, vom accelera transformarea alianței pentru a consolida postura de descurajare și apărare a NATO pe termen lung, în special pe flancul estic și la Marea Neagră. We will continue our efforts to ensure a prompt, determined and robust response from NATO to any challenge or threat. As we decided at the recent summit in Brussels, we will accelerate the alliance transformation to strengthen NATO's long-term deterrence and defense posture, especially on the eastern flank and the Black Sea. Acționăm pentru operaționalizarea cât mai rapidă a celor 4 noi grupuri de luptă, dintre care unul va fi în România. Acesta va contribui, alături de celelalte structuri aliate, la întărirea securității pe întregul flanc estic, în mod coerent și unitar, fiind un prim pas spre echilibrarea prezenței aliate pe flanc. We are working to make the 4 new battle groups operational as soon as possible, one of which will be placed in Romania. It will contribute, together with the other allied structures, to strengthening the security on the entire eastern flank in a coherent and unitary manner as a first step towards strengthening the allied presence on the flank. Dragi militari aliați, prezența dumneavoastră în România are, dincolo de componenta de securitate, și o dimensiune simbolică. Împreună cu colegii voștri, militarii români, protejați și apărați valorile euroatlantice care definesc în mod esențial societățile noastre: democrația, drepturile omului, statul de drept și dreptul fiecărui popor de a-și decide propria soartă. Dear allied soldiers, your presence in Romania has, beyond the security component, a symbolic dimension. Together with your colleagues, the Romanian soldiers, you protect and defend the Euro-Atlantic values that fundamentally define
our societies. Democracy, human rights, the rule of law, and the right of each nation to decide its own fate. Numai împreună putem asigura securitatea și bunăstarea cetățenilor noștri. Vă doresc succes în activitățile de pregătire pe care le veți întreprinde, precum și în misiunile în care veți fi angajați. Vă mulțumesc! Only together can we ensure the security and well-being of our citizens. I wish you success in the training activities you will undertake, as well as in the missions you will conduct. Thank you all. Okay. Okay. Well, Mr. President, Mr. Prime Minister, I had some hesitation on who was following after you, Mr. President. It seems to be me, and the Romanian Prime Minister will talk after me. Excellencies, ladies and gentlemen, almost 7 weeks ago, Europe has changed forever, and it has changed forever for the second time since the Second World War. The first time, it was 33 years ago. It was in 1989 when the Iron Curtain crumbled. Soviet oppression of Central and Eastern Europe came to an end. And it is people from countries like here in Romania that made a courageous choice. Made a courageous choice for freedom and for democracy. And that joined NATO and that joined the European Union. As a result, for the first time in history, European continent was united, and united through the ballot box, and not united through gunfire. As recent as 7 weeks ago, this happened again. An armed aggression and war crimes were unleashed upon innocent people of Ukraine, aimed at denying the fact that the population has a right to choose for freedom and has the right to choose to be a proud and independent country. Once again, Russia is trying to silence the ballot box with gunfire. And once again, this is a turning point for Europe, for it is a brutal attack on the core values of Europe, being it freedom, democracy. These are the core values that underpin the European Union and that underpin NATO. Freedom, democracy, human rights. This war, let it be clear, it is an assault on everything we stand for. And that is the reason that we as countries are taking sides in this conflict. We are with Ukraine. We are with Ukrainian people. We are with Ukrainian government and with its military. And we shall continue to support them by imposing a high cost on Russia, by isolating Russia, by providing military support to Ukraine, and by giving shelter to everyone that has to flee its country and fleeing the atrocities that are being conducted by the Russian army. President Putin believed that he could control Ukraine and that he could undermine NATO. How wrong he was. The activation of the NATO response force for the first time since its creation, just 1 day after the invasion of Ukraine by Russia, is a telling sign that NATO is more united than ever and more determined than ever. As allies, we are serious about the security of our territory and of the territory of the allied countries. And I have to say I am particularly proud that at this base, French and Belgian troops are working side by side to deter any aggression towards Romania and towards NATO. 3 weeks ago, Mr. President, you already mentioned it, at the NATO summit in Brussels, we agreed on the establishment of an additional multinational battle group to support Romania, Slovakia, Bulgaria, and Hungary. All along,
NATO's eastern border, troops have been deployed and airspace is being policed. NATO is and will remain a defensive alliance. We have never sought escalation, and we will never do. But let it be extremely clear to President Putin and his warmongering clique. NATO allies are ready to stand their ground. An attack on one of us is an attack on all of us. We are united in defending our values, in defending our territory, and we are extremely united in deterring anyone who is trying to do so. And it's precisely the mission of the Belgian troops who are stationed here, together with soldiers from Romania, from the United States, from the Netherlands, from Italy, from the United Kingdom, and others. I would like to conclude with some final words to the Belgian men and women who are here, who serve more than 2,000 kilometers away from their home and from their family. We are immensely grateful for your service. For many people, these are extremely uncertain times. But at a moment like this, it is good to know that we can count on you, on your professionalism, on your dedication. Your presence here is valuable and is necessary. You are not just a symbol of the solidarity between us. Your presence is a very clear message to the rest of the world. We will defend our freedom. We will defend our democracy. And the free world, let it be clear, will never surrender. Thank you. Excelența voastră, domnule președinte, domnule prim-ministru De Croo, doamnelor și domnilor, dragi soldați. Your Excellency, Mr. President, Mr. Prime Minister, ladies and gentlemen, dear soldiers. Sunt onorat să fiu astăzi alături de militarii care dovedesc prin prezența și acțiunile derulate în România că NATO reprezintă cea mai concretă și puternică garanție de securitate pentru statele sale membre și pentru că NATO nu este doar cartierul general de la Bruxelles, ci și aici, în teren. I'm honored to be here today, besides the soldiers that prove through their presence and actions in Romania that NATO is the most concrete and strong security guarantee for its member states, and that NATO is not only in its headquarters in Brussels, but is here on the ground. Trăim vremuri dificile, pe care nu am crezut că le vom mai trăi în secolul 21. Trebuie să fim pregătiți pentru o criză de durată și pentru situația în care această criză se va extinde mai aproape de granița noastră. We are facing difficult times, times that we never thought we would face in the 21st century. And we have to be prepared for a long crisis and for the possibility that this crisis extends closer to our border. Domnule prim-ministru De Croo, vă mulțumesc pentru contribuția la decizia NATO de implementare a planului de răspuns gradual. Trebuie să creăm și să consolidăm o postură de apărare și descurajare eficientă în flancul de est al NATO. Mr. Prime Minister De Croo, thank you for your contribution to the NATO decision on the activation of the gradual response plan. We need to create and consolidate an effective defense and deterrence posture in the eastern flank of NATO. Ne bazăm pe sprijinul dumneavoastră pentru noua formă a conceptului strategic NATO, care trebuie să cuprindă amenințarea Rusiei sub forma ei reală, care necesită întărirea prezenței permanente a NATO
în flancul de est. We count on your support for the new form of the NATO strategic concept that has to stipulate the Russian threat in its true form that requires the reinforcement of NATO permanent presence in the eastern flank. Trebuie să luăm în serios apărarea și să o reflectăm în deciziile noastre. Este timpul să trecem de la prezența înaintată la apărarea înaintată și la implementarea deciziei luate de liderii noștri pe 24 martie la summitul extraordinar de la Bruxelles. We need to take defense very seriously and to reflect this in our decisions. It is time to move from forward presence to forward defense and the implementation of the decisions made by our leaders on 24th of March in Brussels at the Extraordinary Summit. Invazia Rusiei în Ucraina este cea mai gravă amenințare la adresa securității euroatlantice din ultimii ani. Condamnăm ferm invazia masivă din Ucraina. Condamnăm atacurile nemiloase ale trupelor rusești asupra civililor, încălcând prevederile legilor internaționale și ale umanității și deplângem pierderile tragice de vieți omenești, suferințele umane enorme și distrugerile provocate de invazia ilegală, neprovocată și nejustificată a Rusiei. The Russian invasion of Ukraine poses a gravest threat to Euro-Atlantic security in decades. We condemn in the strongest possible terms the full-scale invasion of Ukraine. We condemn the cruel attacks of the Russian troops against civilians, contrary to the provisions of the international laws and of humanity. And we deplore the tragic loss of life, enormous human suffering and destruction caused by the illegal, unprovoked and unjustified Russian invasion. Este datoria noastră să ajutăm refugiații ucraineni și familiile lor și pe cei strămutați. De aceea am înființat un coridor umanitar pentru a alina tragedia prin care trec, pentru a le da speranța și pentru a le arăta că nu sunt singuri. Suntem alături de Ucraina. It is our duty to help the Ukrainian refugees, their families, or the in-country displaced Ukrainians. This is why we created the humanitarian hub, to elevate the tragedy they are going through, to give them hope and to show them that they are not alone. We stand for Ukraine. Atât NATO cât și Uniunea Europeană sunt solidare cu poporul ucrainean și cu guvernul său. Aliații sunt uniți pentru a sprijini întru totul suveranitatea și integritatea teritorială a Ucrainei în granițele sale recunoscute internațional. Both NATO and European Union stand in solidarity with the Ukrainian people and its government. Allies are united in their full support for Ukrainian sovereignty and territorial integrity within its international recognized borders. Acțiunile agresive ale Rusiei au determinat aliații să activeze planurile NATO pentru apărare pentru a proteja alianța. In light of Russia's aggressive actions, all allies agreed to activate NATO's defense plans to shield the alliance. SACEUR a decis să disloce elemente ale forțelor NATO de răspuns. Este pentru prima dată când aceste forțe au fost dislocate într-un context de apărare colectivă. SACEUR has decided to deploy elements of the NATO response force. This is the first time these forces have been deployed in a collective defense context. Vreau să vă mulțumesc dumneavoastră,
militarilor prezenți astăzi împreună cu frații voștri români și tuturor trupelor aliate care demonstrează cât de puternică este solidaritatea membrilor NATO. I would like to thank you, the soldiers who are present today, together with the Romanian brothers and all the allied troops who show today how strong our NATO members' solidarity is. NATO va continua să ia toate măsurile și deciziile necesare pentru asigurarea securității și apărării tuturor aliaților. Angajamentul nostru pentru a respecta prevederile articolului 5 din Tratatul de la Washington este de neclintit. Suntem uniți pentru a proteja și apăra alianța. Libertatea va învinge opresiunea. Vă mulțumesc! NATO will continue to take all measures and decisions required to ensure the security and defense of all allies. Our commitment to Article 5 of the Washington Treaty is ironclad. We stand united to protect and defend our alliance. Freedom will always win over oppression. Thank you. Okay. Thank you so much.